Lia, ești mare? Ia cum stau fetele mari? Așa, Cum zânim meu? Că eu nu... așa. Și cu mâna? Ia. Ia cum stai tu? Într-l spate. Ia. Iată așa. Așa stau? Mamă, ce sexy ești. Wow. Stai culcată. Păi vezi că mami stă culcată, că așa zisă și tu. Dar de unde e? Hm? Stai culcată. Păi nu vezi că mami stă culcată. Uite așa, gata. Facem ce zice fata. Ia ce părie. Ia ce părie. Nu că te filmez acum, nu fac poze. Te lasă. Da. Te lasă. Mireina. Na. Stai culcată. Bine, hai că stă mami. Spune pa.